Salutare lume! Astăzi avem un amplificator Fisher CA223. Din câte vedeți, are egalizator, volum și butoane pentru a prelua semnalul din spate. Tonul de power și pentru căști. Înțeles și LED-ul indicator. Și ce mai are acest amplificator? Vedeți aici ieșirile pentru alte aparate cum ar fi radio și casetă, așa, ieșirile pe boxe, consumul acestui amplificator și intrările auxiliare. Așa. O chestie despre acest amplificator este că a fost defect pe partea de butoane, toate butoanele erau moarte, așa că le-am curățat și acum și-au revenit mai puțin cel pe 63 de Hz. Acesta nu funcționează și nici nu l-am găsit de cumpărat. În schimb, l-am găsit de cumpărat pe ăsta de volum, care nu are loudness, cel vechi avea, dar ăsta nu mai are. Bineînțeles că am dat comandă de pe transfer multisort și mi-a venit în 2 zile. Acum, ca alte chestii, eu l-am desfăcut dinainte. Uitați aici, este dotat cu STK 4132, este cel original, al lui că nu a fost schimbat niciodată. Și ca să nu mai lungim vorbăria, am să dau drumul de pe acest CD player, un CD original, la calitatea lui. Și o să dau un volum mai optim și egalizatorul la 0. Eventual o să dau o leacă frecvența mai mare și îl reglez și dau play. Așa, acum să vă arăt ce are aici sub capac. Capacul este bine prins în 8 șuruburi. Are 2 pe o parte, 2 pe parte și 4 pe spate. Așa, uitați aici ce se vede. Un transformator de 2x26 de volți, în afară de tensiunile secundare de 16 și de 18 volți. Avem aici comutatorul și montajul în sine. N-am schimbat deloc condensator, deoarece încă mai sunt buni, chiar pe vremea lor. După cum vedeți, aici este chiar foarte bine. Și cam asta este videoclipul. Vă aștept cu păreri și cu un comentariu pozitiv. Bine.